Copii, 4 plus 5. Da, am fost. Copii, 4 plus 5 este egal cu... 4 plus 5 este egal cu 9. Minunat! Scriem în caiete. Cinci plus 5 este egal cu... Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Ea este colega voastră. Anabella, ia loc, te rog. Copii, avem test. Poftim. Mulțumesc! Test. Poftim. Gata! Verificăm! Oh, bravo! Yay! Bravo! Următorul! Nu-i bine! Bravo, Bogdan! Nu-i bine! La revedere! Nu-mi place. Oh, no! Stop! Masca! Doar cu mască! Masca. Ah, ok. Mască. Oh! Yippee! Ah! Really? Stop! Masca! No, no, no! Masca! Masca. Oh!
Ring-a-ding-ding. Masca. Nu, nu, masca. Masca. Nu, masca. Ha? Masca, masca. Oh. Yes. No. Masca. Masca. N-are sens școala asta. Oh! Sunt bolnav. Oh, termometrul! Ceai, vreau ceai. Ceai? Imediat! Zmeură! Ceai! Ceai! Vin imediat! În pat! Tu ești copil bolnav?